la drumul. La ce? La găi. Da, pe curte să meargă, să mănânce. Mănâncă grâu, mălai furajer. Tot. Să nu uiți. Băi, nu iasă încolo. Nu iese la pădure, că vine vulpea la ea. Vine vulpea. Am și vândut. Am vândut de 2 milioane jumate ieri, cu 2 milioane 4, cu 6 milioane, am luat 7 milioane. Pe ce? Pe pui de albi. Ai vândut? Păi da? Ai luat cumpără și îi dai cu alt preț. Păi nu, am dat ratele. Da. Pe pui. Cu cât ai dat puiul? 40 de lei. 400. Da, de mare. Ia E uite. mare. Păi uite cum e. I-am văzut. Nu merită? Da, e mare. Păi e mare. Mare, uite bă, da, bă. Are 4 kg. Bă, Ia am vrut... lumea aia. Ce? Ia lumea. Păi da, că De la uite. noi. Păi da, de la noi am dat, după la Pietrat. Am Cine a venit, luat? am venit după la Borbulețu cu mașini a luat. A luat și asta. A, nu. Mățănul aia. A, nu i-am dat lui Borbulețu. A? Nu i-am dat ei. Nu vorbește. Cu cine? Vorbesc, mă. Că o dreaptă. Dar cu dau drumul la clătat frumos. Asta e